Bună ziua, dragi apicultori și următori ai canalului! Bine ați venit la Căsuța cu Albine. Episodul 2 de data aceasta. Urmează să vopsim cutiile pentru albine, urmează să vopsim stupii. Suntem pe data de 14 martie. Deja, după cum puteți vedea, anumite specii de pomi au început să înflorească. Până nu de curând, datorită temperaturilor scăzute, precipitațiilor, dar și a timpului puțin pe care l-am avut în această perioadă, nu am reușit să mai venim la căsuță pentru a vopsi supii, dar ne-am făcut puțin timp și să sperăm că o să finalizăm ziua aceasta sau dacă nu chiar în 2 zile. Haideți să vizionăm un scurt sumar al episodului de astăzi. Am cumpărat 2 stupi verticali pe 10 rame, materiale și unelte pe care vom folosi în procesul de vopsire a stupilor. După cum vă povesteam și în episodul anterior, am cumpărat 2 stupi verticali pe 10 rame. Fundul este detașabil, iar magaziile sunt pe jumătate. Am mers pe varianta aceasta tocmai datorită faptului că în viitor apropiat, anul acesta, anul viitor, depinde cât de multă miere vor reuși albinuțele să strângă. Ne-am gândit la partea de greutate a cutiilor pentru momentul în care se extrage mierea. Acesta este podișorul, cum puteți vedea. În prima fază va trebui să izolăm zonele pe care nu dorim să ajungă vopseaua și ar fi partea de udiniș plus capacul și partea de interior, deoarece nu vom vopsi stupii pe interior. Între timp am pregătit materiale și unelte pe care vom folosi în procesul de vopsire a stupilor. Aceștia au fost șmirgheriți în prealabil, folosind această unealtă multifuncțională, pentru care am cumpărat câteva benzi de șmirgher. Am folosit granulația cea mai mare, tocmai pentru mai bună aderență a grundului și a vopselei. Avem aici ziare, le vom folosi pentru a acoperi zonele pe care nu dorim să le vopsim, bandă pentru prinderea ziarelor, grund și vopsea. Aici spune că a fost varianta cea mai problematică de ales, deoarece nu am găsit foarte multe informații pe internet spre, spunem, cea mai bună variantă de vopsire a stupilor. După în jur de 30-40 de minute petrecute în fața magazinului de bricolaj, căutând informații pe forumuri, filmulețe pe YouTube, am ales varianta de grund pe bază de apă, cu uscare rapidă. Vom da 2 straturi de grund, iar apoi vopsea mată, la fel pe bază de apă. Pe aceasta scrie și faptul că poate fi folosită pentru vopsirea stupilor. Mai aici un pistol pentru vopsit, pe curent, nu este pe acumulator, are ștecher. Se pot folosi și pensule sau părole pentru vopsit. Iar în ultimă fază, partea de protecție a mesei pe care vom vopsi stupii, o folie, dar și echipamentul de protecție, mască, mănuși, dar și un costum de protecție. În prima fază vom pregăti capacele și fundurile pentru aplicarea grundului. Pentru aceasta vom astupa toate orificiile. Ne dorim să intre vopseaua
și vom acoperi tabla cu ziare. Acum că am terminat de așezat stupii și de pregătit suprafața de lucru, urmează aplicarea primului strat de grund. Acum că am terminat cu partea de grund, cele două mâini, ne pregătim să vopsim primul stup. Din păcate nu pot să dau ambele mâini astăzi, pentru că sunt și culori diferite și vreau să se usuce destul de bine vopseaua. Așa că voi încerca să dau o mână la fiecare stup, urmând ca mâine să finalizez și cu a doua mână. Ziua 2, 15 martie, albinele și-au început un cules destul de intensiv la acest corcoduș. Cam așa arată stupul vopsit ieri, după aplicarea celor două mâini. S-a uscat aproape în totalitate. Din păcate n-am reușit să-l vopsim și pe al doilea, așa că pe cel verde urmează să-l vopsim astăzi. Varianta finală, după 2 zile de muncă, a durat puțin mai mult decât ne așteptam, dar rezultatul eu zic că este unul satisfăcător. Pe lângă aceste două culori, verde și galben, familia a adus un strop de culoare. Se vede talentul unde se află în această zonă a familiei, să spunem așa. Avem câteva albinuțe, avem un borcan cu miere, flori, sper și câteva săgeți pentru ghidaj. Sper să fie niște căsuțe frumoase și destul de ușor de recunoscut pentru albine și să trăiască destul de mult în ele. Vă mulțumim frumos pentru vizionare și vă așteptăm în episodul următor.